Pentru a evita accidentele sau blocajele în trafic, Inspectoratul Județean de Poliție Suceava a făcut câteva recomandări conducătorilor auto. În județ, în ultima perioadă, din cauza ninsorilor abundente, se circulă în condiții de iarnă. De aceea, polițiștii recomandă șoferilor să nu pornească la drum decât dacă este necesar. Totodată, cei de la volan trebuie să păstreze în mers o distanță de siguranță față de vehiculele din față, să nu acționeze brusc mecanismele de direcție și frânare și să utilizeze cu precădere frâna de motor, mai ales pe sectoarele de drum cu carosabil alunecos. Recomandările pe care le facem noi sunt recomandări care vin numai în sprijinul dânșilor. Deci noi vrem să conștientizăm cu toate recomandările pe care le aducem. Nu facem aceste recomandări de dragul de a lua noi niște măsuri. Deci facem recomandările tocmai pentru a preîntâmpina unele probleme. De exemplu, în zăpezi, rămas blocat, să rămâi blocat cu familia și cu copiii în mașină câteva ore, eu cred că nu-i prea convenabil. Noi recomandăm ca toți șoferii să respecte indicațiile agenților de poliție. Noi recomandăm ca atunci când s-a luat măsura închiderii unui drum, pe o perioadă temporară, ca să poată să sancționeze toate utilajele, să respecte aceste indicații, deoarece aceste indicații, așa cum v-am spus mai devreme, vin numai în sprijinul dânșilor și în sprijinul nostru ca să putem să degajăm cantitatea de zăpadă într-un timp cât mai repede. Totodată mai recomandăm conducătorul auto. Cu toate că am găsit foarte puține cazuri și chiar vreau să mulțumesc pe această cale, le recomandăm conducătorul auto să echipeze autoturismele așa cum prevede legea. După cum știți, am avut și un accident. Am avut un accident deoarece o autoutilitară era echipată cu două cauciucuri de iarnă și două de vară, puse și pe linie diagonală, măcar nu erau puse față-spate. Și tocmai de aici s-a produs un dezechilibru al autoturismului și a ieșit în decor. Încă o dată, vreau să le recomandăm conducătorul auto să respecte indicația agenților de poliție.